știrile care le vezi din state și știrile care le vezi de aici sunt foarte multe făcute și cu scop de entertainment, ca să te uiți mai mult, să fie mai multe ad-uri pe ele, dar viața de zi cu zi nu e tot timpul la fel de agitată sau confusing sau polarizantă cum vezi la știri. Adică nu vezi exact cazurile în care se ceartă oamenii pe stradă, adică lumea urmează cursul normal, merge la serviciu, mai ales New York City e o bulă, nu sunt Statele Unite, e lumea din toate colțurile lumii, economia e tot timpul foarte rezistentă în New York și se reface rapid, indiferent de atacuri sau crize financiare. Și e un pic diferit New Yorkul decât restul statelor. De ce am nevoie să aud și părerile altora dacă pot să-mi creez o lume fără părerile altora? Cred că nu crești neapărat dacă stai doar în bula ta. Nu crești și nu te dezvolți neapărat într-o direcție constructivă. Salutare tuturor și bine v-am regăsit la IGDLCC, adică informații gratis despre lucruri care costă, iar invitatul meu de astăzi este unul dintre cei mai vechi prieteni. Unul dintre cei mai vechi prieteni. Mi-e greu să-l introduc pentru că ne știm suficient de bine încât glumele s-ar putea ține lanț multă vreme, dar încercăm să avem o conversație astăzi. Serioasă? Un pic, nu mult. De ce l-am adus aici? Nu pentru că suntem neapărat noi prieteni buni, ci pentru că am puține exemple folositoare de români care trăiesc în Statele Unite și umblă internațional și văd lumea asta dintr-o perspectivă, să zicem așa, inteligentă și creativă. Și nu știu câți dintre voi îl mai țineți minte, avea cam aceeași freză, alură. Ne-am mai avut un interviu în mașină la un moment dat, acum mulți ani. Probabil, da. Despre răutatea rutieră. Da. La momentul ăla erai încă în Germania, nu? Probabil, da. Am fost în Germania vreo 6 ani jumate, da. Școala făcută în Germania la... Germania la Dortmund. Design, da. Design. Ceva foarte avangardist pentru începutul anilor 2000. Nu se găsea aici. Exact. Și după toată povestea asta, fix în mijlocul crizei financiare, tu ai reușit să obții, cred că ai fost unul dintre foarte puțini oameni în perioada aia care ai obținut o viză cu care te-ai mutat din Germania în Statele Unite. Da. Zi un pic pe scurt povestea, că după aceea ajungem în prezent. Lucram la Ogilvy, Germania. Lucrez în publicitate de aproape 20 de ani și lucram la o agenție mare din Düsseldorf, din Germania, care se numește Ogilvy. Și după ce am luat niște premii internaționale care se iau în publicitate, care sunt așa currency în publicitate, poți să te muți de la o agenție la alta, ai un pic de leverage, am cerut să mă transfer la echipa de la New York, la Headquarters Ogilvy de la New York. Aveam un pic de leverage și m-am mutat acolo în 2009. Acum, fără prea multă modestie, că ne știm, da? Și tu ești om de publicitate. Om de publicitate. Practic, la o vârstă destul de fragedă, cât aveai în momentul ăla? Când m-am mutat în state? Nu, când ai luat Cannes Lion. 25 de ani, da. La 25 de ani tu ai luat un fel de Oscar în publicitate pentru proiectul ăla cu farfurile, parcă. Da, Donate a Meal. Donate a Meal. Mai există site-ul? Cred că încă mai există și ultima dată acum 2 ani când am vorbit cu organizația care îl aveau în funcțiune, încă mai făcea în jur de 10-15 mii de euro pe lună, pe sezon, dar încă mai făcea bani așa cum l-am lăsat noi. Aruncați o privire pe donateamil.com și să înțelegeți că chestia asta se întâmpla acum mai mult de 15 ani. În 2008-2009 l-am făcut site-ul și era pentru o organizație care se numea Düsseldorfer Tafel. Atunci era o organizație care aduna mâncare și fonduri pentru copiii din școlile și din Germania erau diferite nevoi în școluri unde nu se putea subvenționa mâncarea. Și am făcut un site interactiv, un fel de joc în care puteai să tragi mâncarea de pe marginile site-ului pe niște farfurie al unor copii care stăteau, era un video care stăteau și era un joc interactiv și în funcție de ce mâncare trăgeai, ți se adunau cifrele euro în coșul ca într-un site de shopping. Și practic puteai să donezi într-un mod mai vizual să înțelegi ce se întâmplă de banii tăi. Că de fapt asta a fost treaba. Și astăzi, după 15 ani, chestia asta e foarte creativă. Foarte fresh. Adică... Da, e gamification. Folosim termenul ăsta în publicitate, marketing gamification, când iei ceva care e destul de complex, dar transformi în joc.
Acum, eu știu povestea de la tine, din nou, o să fac o introducere așa un pic, ca să înțelegi un pic mai bine personajul, dar o să ajungem în niște discuții, vă promit eu, destul de interesante. Ce puțin așa sper, dacă o să ne iasă interviu. Că noi nu avem neapărat un plan foarte clar. Dar după toată povestea asta cu Donate a Meal, fix în mijlocul recesiunii, când nu se făceau mișcări de personal, toată economia planetară intrase în contracție, tu ți-ai permis luxul cu Canline în buzunar să zici, nu, eu vreau să lucrez de la biroul din New York și pentru cei care nu știu, la momentul ăla, din câte mi-aduc aminte, Ogilvy era cea mai mare agenție nu doar din Statele Unite, era cea mai mare din lume, dacă nu greșesc. Da, era una din cele mai mari, parte din grupul network-ul WPP, care încă mai este, și în state era un nume foarte mare, da, acolo începuse. Unde era biroul în New York? Biroul era pe 11th Avenue cu 46, pe partea de vest, nu era zgârienori, era Chocolate Factory, se numea, avea 11 etaje și tocmai se mutaseră. Și când am ajuns acolo, da, era într-adevăr după criza din 2008, criza financiară, și era foarte gol birou. Erau foarte puține persoane acolo, cubicles noi, dar goale, nu era nimeni. După chestia asta, n-ai stat mult acolo? Am stat cam 2 ani jumate. 2 ani jumate, da. Și după aceea, când a stat încă o dată de vorbă cu tine, erai deja la o altă agenție, da, care era The New Thing. Și ziceam, băi, Ogilvy, totuși, cea mai mare chestie. Ai ajuns acolo. Eu, ca orice român, mă uitam la alt român care a ajuns la succes. De ce ai plecat de acolo? Ca și cum m-a întrebat pe mine de ce am plecat în România de la ProTV, știi? De ce ai plecat, mă, de la Ogilvy? Zice, băi, să-i arăt. Și ai intrat tu pe Skype cu laptopul, că pe vremea făceam live-urile pe Skype când vorbeam de la distanță, și mi-a arătat că în agenție, în birou, aveați dozator de bere. Dozator de bere, da, Ogilvy n-avea dozator de bere atunci. Iată. Da. Care era faza cu agenția aia? Mie nu mi-a plăcut niciodată să stau prea mult într-un loc în care mă simțeam prea confortabil. Și odată ce am atins o zonă de confort, când am ajuns la Ogilvy New York, nu era atât de mult despre premii. În Germania era tot timpul să câștigăm premii, să facem proiecte deosebite care câștigă la Cannes, care câștigă la Clio. Când am ajuns acolo ne-a băgat, bine, fiind și nevoia mare de business după criza din 2008, au fost foarte multe pitch-uri, foarte multe proiecte de business, care au fost proiecte mari, ca Gap, am câștigat IKEA global, dar am ajuns într-o zonă în care începuse partea de content și partea de content cu influencer să fie, social media să fie mult mai interesantă decât publicitatea clasică. Și ce an era? 2009-2010 și în 2012 deja am plecat la o agenție digitală. Am început să lucrez cu Mihai Botărel, cu care am deschis acum 10 ani agenția RXM Creative. Și am început să lucrăm împreună ca și echipă de creație de Creative Directors la 360i, care era cea mai mare și cea mai cunoscută agenție de publicitate digitală, unde chiar se făcea digital marketing cum trebuia. Ei au început cu SEO pentru Coca-Cola și au dezvoltat de acolo. Parte din grupul Dentsu. Și nici acolo nu este mult, deși era fain la birou, la corporație. Da, era foarte confortabil și am făcut proiecte mari pe Canon, pe Toyota și la un moment dat am început să primim diferite proiecte, diferite oferte, să facem lucrurile on the side, deci în afara programului. Și fiind români, și am zis adevărați. Da. Am început cu Mihai și cu Mihnea Gheorghiru, care e acum la Le Pub, la Publicis Milan. Am început să facem niște proiecte pe lângă, care erau foarte interesante. Cu Mihai am lucrat pe Reebok, avea contul ăsta și am început să facem documentare cu artiști. Genul de marketing care nu este foarte enervant. Și asta facem și acum, nu facem genul de marketing care neapărat te stocuiește pe internet, facem și partea de performance și o facem bine, dar ne place mai mult partea de marketing care e făcută în care tu te duci la un brand și vrei să-i dai follow și vrei să vezi contentul lor, să te duci la eventurile lor, la experiențele lor, pentru că e ceva care nu e așa de pushy, nu e atât de salesy, nu e atât de greoaie. Și ați făcut niște chestii care au fost preluate și de presă pe parcursul timpului. Da, am făcut împreună cu Mihai și cu Mihnea un viral la un restaurant. Pe vremea Instagram tocmai fusese cumpărat de Facebook, brandurile încă nu știau cum să folosească Instagram-ul și noi am făcut un proiect Instagram Menu, care a fost și la tine la emisiune la un moment dat, în care acum e o chestie normală, dar pe vremea se făceau foarte multe poze la mâncare.
și am zis la restaurantul ăsta al nostru, al prietenilor noștri să înceapă să comandă lumea din pozele oamenilor care sunt postate. Deci postai o poză, puneai hashtag Instagram #comodomeniu și alți oameni puteau să comande din asta, care e normal astăzi pe Google Maps, cred că e cea mai normală chestie. De atunci era o chestie normală, nouă pentru Instagram și cum se folosea Instagram-ul mai ales față de branduri. Și da, a venit televiziunea la ei a doua zi, a fost viral în toate țările și de acolo niște prieteni care deveniseră brand manageri au început să vorbească cu noi, să începem niște proiecte pe lângă. Au zis, ok, e ceva cu băieții ăștia. Acolo, da. E ceva, și o prietenă de-a noastră, Sonia, tocmai devenise brand manager la CMO la Sunglassat, care e parte din grupul Luxottica, care au Ray-Ban, LensCrafters, Oakley. Și ne-a oferit un proiect care să-l facem pe lângă, încă mai eram angajați, deci lucram până la ora 6 și de la ora 6 mergeam la mine sau la Mihai business. Și lucram la proiectele noastre pe lângă și am făcut o campanie de succes pentru Sunglassat, care la momentul ăla nu avea Facebook, nu avea Instagram. A făcut o campanie de social. Cea mai mare rețea de magazine de ochelari de soare. De ochelari de soare, da. Sunt în toate aeroporturile, în mall-uri, în state și în Europa. Și am făcut Songs for the Perfect Pair, în care am adus un grup de a cappella care îți cântau, făceau o melodie din comenturile care le puneai pe Facebook pentru iubitul, iubita ta. Și am făcut o chestie interactivă de 2 zile, am stat cu trupa de a cappella și am postat în timp real toate melodiile lor. A ieșit foarte bine, au făcut foarte mult engagement. Și de acolo ne-au oferit un retainer. Sunglassat și Ray-Ban ne-au oferit un retainer, ceea ce înseamnă un fee lunar pentru a managui contentul lor. Și îl faceți de atunci sau v-ați oprit? Și așa am început cu agenția RXM Creative. Așa am început, am făcut asta în paralel un an și după ce a început să crească partea de business, ne-am dat demisia, ne-am luat green card-urile, ne-am dat demisia și am început RXM Creative Business. Practic tu te-ai acolo cu viză de muncă, de transfer din Germania acolo și odată ce ți-ai dat demisia, rămâneai și fără viză de lucru și atunci trebuie să-ți iei green card-ul. Da, asta e o chestie care vreau să discut cu tine și trebuie să o știe mulți în state. Dacă ai o viză O1 sau L1A, H1B, altfel intri într-o întâlnire când știi că dacă cuiva nu-i place de tine sau ce ai zis în momentul ăla, se poate să fii laid off sau se poate să fii chiar fired și în momentul ăla nu mai ai dreptul să stai în Statele Unite. Și intri foarte diferit. Asta este o problemă, pentru că americanii au capacitatea asta de a da vize, pot să dea vize pentru talent încă, pe lângă imigrație ilegală, asta e altă poveste, dar odată ce îți pierzi locul de muncă, dacă nu ai alt angajator imediat, poți să pleci acasă, că n-ai cum să stai. Da, nu știu cum sunt legile acum, dar atunci nu exista o perioadă de grație, nu te lăsa să-ți mai găsești alt job, trebuia într-o săptămână sau așa să-ți împachetezi tot ce ai și să pleci, pentru că teoretic, deodată ce nu mai ai job, nu mai ai viză, deci nu mai ai o modalitate legală de a sta în state. Și mie nu mi-a plăcut niciodată chestia asta, adică era complet... N-ai vrut să fii ilegal. N-am vrut să fiu ilegal, dar era un anumit alt fel de curaj cu care intrai în meeting-uri dacă știai că ai o stabilitate. Și le-am cerut să îmi facă green card și agenția unde m-am mutat cu Mihai 360i ne-a oferit o viză de talent de O1, Alien of Extraordinary Ability. Deci există și chestia asta pentru cei care vor să știe, dacă ai un talent deosebit, poți să-ți iei viză pe așa ceva. Talent deosebit ce înseamnă? Înseamnă dacă ai presă despre tine, dacă ai venit la George la podcast. Nu-i de ajuns. Pe aici se trece. Dacă există presă... Ai avut premiile alea și ai avut toate lucrurile alea. Da, dacă ești cumva recunoscut în industria ta, ceea ce înseamnă presă, premii, o invenție, ceva care ai fost într-un film, ceva care e cumva îți dovedește extraordinar peste mediocru. Ești sensibil peste mediocru. Ești cumva cunoscut și recunoscut în industria ta, mai ales pentru talent. Da. Revenim la IGDLCC îndată ce îți spun despre sponsorul nostru, Darcom Energy, cei care ne garantează că nu ni se sting luminile din studio, adică nu avem niciodată pene de curent. Panourile fotovoltaice, invertoarele și bateriile sunt inima sistemului nostru energetic
și cred cu tărie că sunt investiții importante, dar și rentabile. Cu acest sistem am economisit deja mii de euro la facturi, dar și mai important avem electricitatea garantată, fără fluctuații care ne pot defecta electricele și electronicele. Dacă ai în plan să construiești, să renovezi orice fel de clădire, inclusiv industrială, alege o soluție solidă de generare și stocare de energie. Noi colaborăm cu echipa Darcom Energy și îi recomandăm. În momentul în care a venit deal-ul cu Luxottica pentru Sunglass Hut, Da. mi-am aminte că îmi povesteai că voiau să-ți trimite banii pentru retainer și tu nu aveai încă firmă. Da. Îmi zici povestea? Da, deci noi am început jobul cu ei, mai ales primul proiect care l-am făcut cu ei, fără să avem o firmă. Pentru că noi n-am vrut să ne deschidem Cum faci să agenție. ții muncă fără firmă? Contract. Au venit la noi și am zis, da, hai să facem proiecte. Și asta e, câteodată vrei să-ți faci întâi firmă, ai tu niște idei în cap, am ideea asta de business, vrei să-ți faci firmă și după aia există o cerere sau nu pentru ce faci tu, serviciile tale. Noi n-am vrut să ne deschidem agenție, eram foarte confortabili, dar a existat oportunitatea asta și am zis, hai să vedem cum e întâi și dacă se va dezvolta, ne vom deschide firmă. În jobul de zi cu zi și în mail-uri eram Raul și Mihai, la un moment dat au început să scrie Raul X Mihai și după aia au scris RXM. Și ca să primim, să se achite factura de la primul job, trebuia să le trimitem un cont care era de business. Și în state, și asta e de ce există atâtea startup-uri în state te duci și îți deschizi o firmă, un LLC, un SRL, ca un mail, ca un Gmail, da? Te duci online, îți pui Social Security Number, dai acolo niște date, numele firmei, se caută dacă există, adresa și așa mai departe și în câteva minute primești un EIN number, un număr de taxe. Ok. Sau de VAT number, cum e aici, EIN number. Cu ăla poți să te duci la bancă și online, să deschizi conți în bancă, deci în mai puțin de, probabil mi-a luat o oră jumate, nici mai mult, până am așteptat totul să se întâmple, am avut un LLC deschis, un SRL și un cont în bancă. Deci puteam să emit deja facturi. Încă o dată în ce an? În 2014, deci acum 10 ani. Un deceniu. Da. Și de-aia a rămas și numele RXM, adică puteam să facem și noi un brainstorm un pic mai creativ, să găsim alt nume, dar am zis hai să derulăm treaba, hai să derulăm partea cu... Ce mi-e RXM, ce mi-e HM? Da. Contează foarte mult ce reprezintă și da, și așa s-a născut firma noastră, agenția noastră RXM. Foarte tare. Eu am apucat să vă vizitez când aveați inclusiv Office, pe vremea când trebuia să ai Office și erați vecini cu Taylor Swift, mi-am aminte. Vecini cu Taylor Swift? Nu știu, nu. Da, tot acolo în Tribeca avea și ea în penthouse. Nu mi-aduc aminte să fi fost Taylor Swift. Mi-aduceam aminte sigur dacă era ea cu noi la o mai invitam la o cafea. Ți-am zis când am fost acolo la voi și zis, bă, undeva pe strada asta stă și ea, că e faimoasă. Da, în Tribeca stau toți. Robert De Niro, Justin Timberlake, toți stau acolo. Te Justin Bieber. Te întâlnești cu ei? Îi mai vezi pe stradă, da. La coadă la Îi mai non-stop? vezi pe stradă, da. Serios? Da. Da, nimeni nu sare pe actori sau celebrități în New York. E foarte normal, că ce să facem, mă? Te duci, te uiți la un film sau te duci la concertul omului, ce să sar pe el, e și el ocupat. Adică e foarte low-key așa cu celebritățile. Nu e ca în LA unde toată lumea fuge după cineva sau paparazzi. E foarte normal. Au tot șapcă, așa, sunt ok. E așa un deal din ăsta care, ok, te duci și vezi filmul meu, dar mă lași în pace pe stradă. Și... Din ce am văzut cel mai newyorkez din zona de acolo e Adam Sandler. Adam Sandler, da. Sunt mulți care arată ca el. Mai ales în zona aia, da. Bun, ok. Dar nici acolo n-a stat mult. V-am vizitat la birou, arată destul de ok, ca un birou. Mulțumesc pentru compliment. Dar nimic foarte fancy, pentru că voi n-ați fost niciodată foarte fancy și data următoare când am mai stat de vorbă nu mai erați nici acolo. Birou care era în Soho, nu? Da. Da, am avut un birou fizic în Soho, un loft foarte frumos în Soho, o zonă bună. Și am stat acolo cam 2-3 ani, probabil 3 ani și am decis la un moment dat să mutăm toată operațiunea remote, chiar înainte să vină pandemia.
Asta vreau să aud. Și poate asta a fost cea mai deșteaptă decizie care am făcut-o, pentru că ne-am dat seama că lucrăm în Google Drive, în Google Slides, facem call-uri de Skype, nu cred că exista Hangout atunci sau începuse. Sau Zoom abia începuse. Deci noi am început să lucrăm remote și să facem toată operațiunea, agenția și internațional să lucrăm, să fim obișnuiți să nu fim într-o cameră tot timpul. De la sfârșitul lui 2018 și când a venit pandemia, eu eram în Brazilia, eu eram în Brazilia și încă lucram împreună remote, toată echipa lucra remote și n-a fost mare problemă pentru noi, pentru că în state, ca să ai un spațiu comercial de birou, trebuie să faci un lease, o chirie de 5 ani, deci trebuie să semnezi cu ei. Deci dacă venea chiria pe 5 ani și încă mai trebuia să plătesc, trebuia să fac apel la guvernul local sau trebuia să fac un deal cu landlord, dar te oprește foarte mult o pandemie din asta dacă ai un birou mare. Mai ales chiria este importantă. Poți să zici cât era chiria pe vremea aia? Cu hârtie igienică și internet, cred că plăteam $10,000 pe un spațiu de, 200 de metri pătrați, cam așa. Da. Și nu era front stradal sau ceva de genul, nu era într-o clădire fancy de birou, era o clădire decentă, bună, într-o zonă foarte mișto. Zona Soho, e foarte, foarte bună, dar nu era o clădire, să zic, clasic de office, nu era clasic, era un loft mai creativ. Da. Deci, într-un fel sau altul, cred că v-ați dat seama până la momentul ăsta că tu tot timpul ai reușit să fii în avangardă, ai reușit să fii forward thinking, să înțelegi ceea ce urmează și este unul din motivele pentru care mă bucur să avem această conversație și în fața camerei. Noi apucăm să mai povestim. Tu ești unul din oracolele alea la care mă mai duc din când în când și întreb, ce vine? Care-i treaba? Cum se întâmplă? Și mă bucur că acum o să pot să fac asta poate mai des, că nu știu cum facem, reușim să începem să mai aducem niște români pe acasă, nu știu dacă reușim să te priponim înapoi la București, dar înțeleg că v-ați făcut în sfârșit un birou aici. O să vin mai des acum, cel puțin o dată pe lună, o dată la o lună jumate, pentru că avem o echipă aici în Brașov, am familia în Brașov, în București, avem echipa și lucrăm cu clienți din zonă și avem și clienți români. Din zonă și clienți români. Da. Îmi spui câte ceva despre operațiunea locală, să zic așa? Ajută foarte mult să fii pe time zone-ul ăsta de aici din România, pentru că avem clienți în Oman, avem clienți în Arabia Saudită și la Londra și câțiva clienți în România și ajută foarte mult să fim pe același fus orar cu clienții noștri. Și echipa de la București e super savvy, sunt foarte deștepți oamenii, sunt din... cred că în total lucrăm cu în jur de 15 oameni. Wow! Da. Adică din start sunteți o agenție importantă. Importantă se vede la work, când punem work afară, încă n-am Poți să văd ceva făcut de voi în România momentan? Am făcut campania de Crăciun la Taylor, care a fost anul trecut de Crăciun și facem acum o campanie la Aqua Carpatica pentru clienții din România. Nice! Da. Bun. Hai să ne întoarcem un pic în New York, totuși. Am ajuns un pic în prezent. Ultima dată când ne-am întâlnit, am aflat că te-ai mutat încă o dată, n-ai părăsit New York-ul ca oraș de bază, încă ai buletinul acolo, nu? Da. Dar cu toate astea îmi povesteai că nu mai plăcea nici în Brooklyn și cu siguranță nu în Manhattan. Povestește-mi un pic cam care e vibe-ul în momentul ăsta în Statele Unite și care sunt schimbările pe care le vezi. Noi vedem de la distanță polarizare, democrați versus republicani, Biden, Trump, arme, fentanil, nebunie pe străzi. Sunt convins că e foarte mult zgomot, e foarte mult social media, presă, dar cum vezi tu ca român care trece acolo de suficient de multă vreme, cam care-i treaba în Statele Unite? Ne interesează mai ales că este și an electoral, suntem în NATO cu ei. Ca român văd oportunitatea tot timpul, mai ales în timp de criză. E criză? E un fel de criză? Se vorbea anul ăsta și anul trecut de recesiune, mai ales când au căzut băncile Silicon Valley Bank în anul trecut în martie sau așa, s-au oprit multe proiecte, nu numai la noi, în general în state lumea a încetat să mai cumpere. Și când oamenii încetează să cumpere sau nu mai cheltuie bani, atunci e afectată toată economia. Și s-a simțit un pic câteva luni anul trecut. Dar
cum să zic, știrile care le vezi din state și știrile care le vezi de aici sunt foarte multe făcute și cu scop de entertainment, ca să te uiți mai mult, să fie mai multe ad-uri pe ele, dar viața de zi cu zi nu e tot timpul la fel de agitată sau confusing sau polarizantă cum vezi la știri. Adică nu vezi exact cazurile în care se ceartă oamenii pe stradă. Adică lumea urmează cursul normal, merge la serviciu, mai ales New York City e o bulă. E o bulă, nu sunt Statele Unite, e lumea din toate colțurile lumii, economia e tot timpul foarte rezistentă în New York și se reface rapid, indiferent de atacuri sau crize financiare. Și e un pic diferit New Yorkul decât restul statelor, dar lumea, da, e... Cu toate astea, ce văd eu din New York a fost o nebunie întreagă cu atacurile cu cuțitul. Ieri am văzut o știre că au crescut violurile cu încă 11%, că sunt probleme cu imigranții ilegali care sunt cazați în oraș, pe cheltuiala statului. E chiar așa de rău cu imigranții cum se vede de la distanță? În New York n-am văzut. În New York mă simt de fapt mai sigur decât m-am simțit de când m-am mutat în Germania. Mă simt mai sigur în New York decât în Germania, în pofida știrilor, în pofida violenței care probabil o vedem targetată pentru scop de entertainment, dar n-am văzut în 15 ani de când sunt acolo, n-am avut probleme sau n-am avut deloc n-ai văzut o armă scoasă? Nu în New York. Am văzut arme, lumea poartă arme în Florida, ca și cum ar fi un telefon, dar în New York n-am văzut așa ceva. Da, nu știu, sunt anumite zone care sunt, nu știu, mai rău famate, unde sunt cazuri de violență, dar mă simt foarte sigur în oraș și mă simt foarte la mine acasă, așa. Ok. Da. Ziceai că New Yorkul, puțin lumea înțelege cu adevărat chestia asta, că nu este chiar Statele Unite. Sunt foarte multe forme, variante de Statele Unite. De ce te ține încă New York acolo? Pentru că este un oraș trepidant, zgomotos, plin de oportunități, dar în același timp care cere foarte mult de la cei care stau acolo. Da, te ține tot timpul on the edge, trebuie să dai tot timpul 120%, există foarte mare competiție, dar în același timp există foarte mult talent. Prietenii mei care sunt acolo sunt oameni cu care poți să ai o discuție interesantă, sunt deschiși la minte, sunt foarte talentați. Genul de om pe care îl cunoști la New York este foarte ambițios. Fiecare om a venit de undeva cu un scop, cu un vis și they want to make it happen. Deci și românii cu care mă întâlnesc acolo sunt niște oameni foarte deosebiți, lucrează în tech, lucrează în diferite companii și în publicitate, care sunt foarte ambițioși, foarte deștepți și prima chestie care te atrage la New York și te face să stai acolo sunt oamenii. Oamenii și genul de conversații pe care le ai, genul de dinneruri, de eventuri culturale la care poți să te duci, sunt deosebite. Mă inspiră foarte mult de fiecare dată când biroul nostru acum este în Williamsburg, care e așa hipster headquarters of the world, e un cartier foarte creativ, Williamsburg în Brooklyn, și de fiecare dată când mă duc acolo e un street art nou pe stradă, sunt niște campanii noi care se pictează încă de mână și dacă e la Chanel sau la Meta, la Facebook, se pictează încă campaniile de mână, sunt tot timpul galerii, expoziții, restaurante noi și lumea interesantă. Deci în primul rând sunt oamenii și energia care te țin la New York. Am avut bucuria și sunt recunoscător pentru asta că am cunoscut câțiva români de felul ăsta când am fost ultima dată acolo și asta era mai mult de un an. De Paști. De Paști anul trecut. Da. Erau deja, nu doar la zi, erau super conectați și chiar lucrau pe AI. Da. Deci erau acolo, exact on the edge, erau conectați. Da. Unii dintre ei erau implicați în startup-uri de așa ceva. Da. Adică nu trebuie decât să ieși din casă și acolo te vei împiedica de un startup și de ceva total inovator. E foarte ușor dacă ai o idee sau ai o mică finanțare să creezi o firmă, să găsești oameni rapid și să te miști dacă ai o idee, un produs
și asta e o chestie în state, mai ales în New York, care te ajută, unde te ajută legile și statul să mergi înainte cu o idee care o ai. Nu e prea multă birocrație dacă ai o idee. Deci poți să îi dai bătaie. Și de aia sunt și români care lucrează în tech, au firmele lor acolo, lucrează în AI, în cybersecurity, în diferite firme de AI, în bănci, cu care îmi place să ieși, să schimbăm idei. Și încerc să ies un pic din bula asta de marketing și advertising, pentru că tot timpul e ca la dentiști, aceleași conversații despre măsele. Trebuie să ieși un pic din afară ca să-ți vină alte idei. Și sunt oameni foarte faini, mai ales românii care i-am cunoscut acolo. Reușesc românii să facă chestii împreună acolo? Da. Eu am deschis compania mea cu un român. Și rezistă? Rezistă, da. După 10 ani. Mai mult? Da. Să tot fie, bravo. Da. Cu toate astea vă extindeți sau căutați și alte locuri decât Statele Unite? Încă o dată, eu mai sondez un pic acolo, încerc să înțeleg care-i vibe-ul, care e energia. Mm-hmm. Avem clienți și în state, dar spre deosebire de alți clienți, de exemplu din Middle East pe care îi avem, în state se reduc foarte drastic bugetele de marketing, oportunitățile care le ai în producție și trebuie să fii un pic mai isteț cum folosești bugetele de marketing. Sunt proiecte din ce în ce mai puține, sunt proiecte, dar sunt diferite decât în alte colțuri ale lumii. Adică ce se schimbă acolo în ceea ce înseamnă marketing? Cum fac americanii să-și vândă marfa? Mai ales în New York, în ultimul an a fost așa o reducere a bugetelor, dar care la un moment dat revine. Deci e tot timpul ne extindem, reducem și tot așa mai departe. Dar avem clienți și acolo, avem un brand de produse de beauty, de hair, Amica, cu care am făcut câteva campanii. Am lucrat cu Under Armour în America, am lucrat cu mai multe companii de acolo. Glossier, parcă? Glossier nu. Nu? Aspirăm. Ei fac mult in-house și de asta s-a făcut foarte multe branduri au acum echipe in-house care fac. Și la ce ne aduc pe noi e partea de strategie, de concept, dă-ne un concept mai fresh, avem produsul ăsta, vrem să facem ceva mai fresh decât poate echipa noastră in-house să facă, care e foarte obosită, care fac bannere și diferite chestii pe bandă. Deci ne aduc pe noi și venim cu niște idei mai fresh, cu niște idei mai out of the box. Da. Da. E mai greu să faci publicitate în Statele Unite acum, ca acum 10 ani, pentru că înțeleg că sunt mai multe limitări de toate felurile. Acum 10 ani era o explozie cu social media și noi am fost unii din primii care au făcut marketing digital și social media, content marketing, influencers. Acum face cam toată lumea. Era cumva mai ușor atunci, mai ales pe partea asta nouă, să faci ceva cu adevărat deosebit. Influencerii AI sunt la modă, așa cum pare pe internet, cum pare pe Instagram, care ar începe să meargă? Au fost niște campanii, cred că a fost o campanie în Brazilia cu influencer AI și mai mulți. Câteodată prinde, dar este totuși ceva artificial în inteligența asta artificială. N-ați făcut nimic cu influencer AI? E atât de ușor acum să faci îți iei un personaj, îl pui în orice poziție, îl îmbraci cu brandurile pe care vrei tu? Folosim mult AI, folosim și pe partea vizuală, mai ales când facem storyboards, când vrem să vindem o idee, facem un vizual sau când facem un spot TV, toate cadrele din spotul TV sunt ajutate cu AI ca să vizualizăm mult mai bine decât un storyboard artist care sunt cel mai bune unghiuri, care ar fi cel mai spectaculos cadru. Midjourney ajută la asta și folosim Midjourney de mai mult de un an deja, toată echipa a făcut training și folosim Midjourney și folosim și Claude AI, ChatGPT, Perplexity AI pentru research, mai ales pentru insight-uri. Au apărut acum tot felul de variante astea de Stability Diffusion, nu? Cum le spune? Stable Diffusion. Stable Diffusion. N-am folosit Stable Diffusion, folosim Runway ML, Kling, Sora, toate astea. Da. Pe partea de video încă adică se văd videourile pe Instagram, demo-urile care le vezi și e foarte spectaculos ce se întâmplă. Pe partea de video încă n-am văzut ceva decât Runway ML un pic care n-are glitch-uri,
care n-are probleme. Și pe partea de imagine, încă nu sunt toate degetele acolo. Deci experimentăm cu asta și am făcut și o campanie pentru un client de real estate din Oman, unde ne-au dat niște rendering-uri de arhitectură și noi am făcut partea emoțională, cam care ar fi lifestyle-ul, cam cum ar arăta viața acolo, ce ar face lumea, s-ar dea cu caiacul, ar împacheta lucrurile să meargă la plajă și am încercat să facem un lifestyle photoshoot în AI, având doar rendering-urile de arhitectură care se vedeau în spate și după câteva zile i-am dat foarte multe iterații, după câteva zile a ieșit totuși ceva ok, care ar putea fi o campanie. Da, din birou, da. Deci am făcut câteva lifestyle photoshoots, dar nu e ca și cum apeși un buton și îți iese deja ceva care arată bine, care arată ca un photoshoot adevărat. Trebuie să faci foarte multe iterații, trebuie să experimentezi cu prompturile, mai ales pe Midjourney, și trebuie să-i dai multe imagini de referință. De obicei compăm din Photoshop exact care e ideea și după aia îi dăm cam o zi, 100 de iterații până scoate ceva care e ok. Mi-am aminte că povesteam pe parcursul anilor și tu îmi ziceai că aștept să vină ziua în care o să te duci direct la pitch la client cu produsul final și să zici, uite, am făcut campania asta și să zic că ok, îmi place, plătesc, nu mai stau să zic, am vrea să facem chestia asta. Bine, mergem să ne gândim o săptămână, ne întoarcem cu niște schițe. Da, nu, asta facem și noi, e foarte rapid și chiar auzisem o poveste cum s-a vândut ideea de DoorDash, mi se pare că DoorDash a fost, în care s-au dus direct la investitor cu aplicația făcută, n-au făcut o prezentare, s-au dus direct, comandă ceva acum în întâlnirea asta și îți vine în 10 minute. Mi se pare că la o aplicație de delivery s-a făcut asta și asta încercăm să facem și noi. Dacă putem să facem un video sau ceva care arată sau și ceva pe telefon care arată cât mai real, cât mai aproape de produsul final, va fi acceptată și vândută pentru că riscul este minimizat. Dar asta se întâmplă cu mai puțini oameni, la fel de mulți oameni, mai mulți oameni, pentru că una dintre temerile în toate industriile este că dacă introducem inteligența artificială, toate poveștile astea, o să lăsăm oamenii fără muncă. Da, asta e o problemă, că inteligența artificială este folosită mai ales acum la scris, da, deci writerii, copywriterii și pentru vizual. În loc să-și citească mail-urile dimineața și să-ți facă o diferență între ce mail-uri contează și care nu contează și să te trezești dimineața la cafea și să ai niște răspunsuri deja pregătite în tonul tău, să nu sune ca ChatGPT. S-a ales ca Midjourney să fie antrenat pe artwork al peste 15.000 de artiști. ChatGPT la fel e antrenat pe diferite, da, pe YouTube, pe diferite lucrări care sunt cu copyright. Pe cărți, da. Deci faptul că AI-ul face acum chestii artistice nu e ok. Nu mi se pare ok. Ar trebui să facă niște task-uri care chiar nu ne plac, nu. Ar trebui să facă poezii. Dar crezi că pune asta o problemă în industria ta? Pune o problemă, ca și cum ai zice, făceam ilustrațiile de mână acum 25 de ani și a apărut Photoshop. Și acum totul se face pe Photoshop mai repede și mai la un volum mai mare. Ne ajută să fim mai rapizi și mai preciși dacă folosim AI. Agenția ta este mai mică sau mai mare decât acum 10 ani? Este mai mare. Și va continua să crească? Să sperăm. La asta lucrăm zi și noapte. Dar în condițiile astea de piață, cu atât de multă resursă de grafică, la îndemâna oricui, cu un prompt poți să generezi orice și oricine poate să cumpere un prompt, că mai noi există magazine de prompturi, poți să duci să îi zici lui Claude să genereze un prompt pentru Midjourney sau cine știe. Sau pur și simplu încerci până nimerești, cineva poate să scoată un vizual decent. Crezi că asta va afecta piața, va curăța piața de mediocritate, o va ridica? Cum vezi că va afecta chestia asta pe termen scurt și mediu industria voastră? O campanie bună făcută sau un proiect de creație sau un video are tot timpul un concept și o strategie, are un pic un context de research, de cercetare, de ce facem asta, care e contextul, ce vor oamenii. Asta nu poate încă să facă AI decât dacă îi spui targetat diferite chestii ca să îți aducă un insight. În marketing vorbim tot timpul de insight. Care este insight-ul? Care generează campania asta? Ce știm din research că
ar dori oamenii să știe sau ce este o conversație online din care se poate face o campanie. AI încă este foarte rudimentar la partea asta, adică da, e și percepția, se fac niște imagini care arată ca și cum ar amenința un fotograf, dar dacă te uiți atent la imaginile alea, pixelii sunt sparți, sunt artificial, nu sunt ok, rezoluția nu este suficient de bună. Deocamdată. Dar o să vină 2025 cu mai multă rezoluție. Contează tot timpul ideea. Și AI singur acum nu știu dacă poate să vină cu o idee care are suficient umor, are suficient insight. ChatGPT, fă-mi o listă de postări pe o lună de zile pentru un cabinet stomatologic. Da, pentru partea asta, absolut. Da. Pentru partea asta o să sune generic, probabil o să sune toate posturile la fel, o să aibă emoji-uri la sfârșit și o să sună fiecare cabinet stomatologic la fel. Dacă de asta ai nevoie, da, probabil. Dar sunt și joburile astea care ți-ar plăti foarte puțin ca să faci un caption la un cabinet stomatologic. Da, adică omul nostru de la social media, cum ar veni, pe care acum îl poți înlocui cu un astfel de prompt, pentru că oricum nu erau destui oameni de social media pentru câte nevoie era. Crezi că va putea să atace mai sus în următorul an, 2? Dacă ești un CEO de companie sau de firmă, nu poți să le faci tu singur pe toate. Adică încerci să le faci tu singur pe toate și dacă ai AI, poți să faci niște chestii mai repede. Dar totuși ai nevoie de manpower și cineva specializat pe diferite departamente ca să iasă o treabă totuși de valoare. Ce vedem acum că iese din AI nu are destulă valoare singur, fără o idee, fără un concept, fără ceva temeinic. Deci tu vorbești de strategie în spate. Da, strategie și insight. Mă uit, spre exemplu, la marketing și la felul în care se fac tot felul de lucruri și mă uitam și mă uit în continuare cu foarte multă curiozitate, spre exemplu, să mă duc cu tot o altă direcție, la Partidul Democrat din Statele Unite. Și mă uitam la ce s-a întâmplat în ultimele zile cu Joe Biden, care era evident că va ieși din cursă, într-un fel sau altul. Ori îl scotea sănătatea, ori trebuia să scoată parte, într-un fel sau altul trebuia să iasă. Dar au amânat la nesfârșit chestia asta și am auzit pe cineva spunând o chestie foarte smart. Și acum mă gândeam, o fi chiar atât de bun la marketing și mă gândeam, totuși cea mai mare economia planetei ar trebui să aibă pe cineva atât de deștept. Și zicea Vivek Ramaswamy, cred că ai auzit de el. A avut și o tentativă de a fi candidat. Zicea, eu cred că democrația au amânat momentul astfel încât să nu le dea republicanilor o țintă. Astfel încât în momentul în care vor anunța un candidat să fie în perioada aceasta de honeymoon, de lună de miere cu posibilul electorat și să scurteze fereastra de campanie astfel încât să concentreze resursele pe un timp mai scurt. Este doar o chestie de incentives până la urmă. E o chestie de cât baci și cât scoți din chestia asta și dacă scurtezi campania electorală la ultimele 2-3 luni și bagi toate resursele acolo, cu un candidat interesant să poți să-l bați pe Donald Trump. Asta mi s-ar părea apogeul marketingului, total. Mi se pare foarte smart și foarte greu de aprobat așa o idee. Mi se pare retrofitted. Da. Dar cred că și la ei, mai ales în întâlnirile alea la nivelul ăsta, sunt foarte multe opinii și foarte multe interese. Eu cred că și un AI în discuție. Și e foarte greu să iei decizii. Este sigur și un super AI acolo în discuție, cel puțin unul. Da, probabil într-o zi o să avem un președinte sau un judecător AI, să vedem cum va fi atunci. Păi n-ar fi mai bine? Există foarte mult gray zone între bine și rău, deci probabil va fi mai acurat la anumite decizii. Ai stat prea mult plecat în Statele Unite. Noi aici să știi că vorbim mai pe șleau. Hai să vorbim pe șleau, George, hai. Deci, ar fi mai mișto cu un AI decât cu un om? Pentru că oamenii sunt failibili, după cum vedem. Ai încredere în nivelul ăsta în ChatGPT? Nu. Să conduc o țară? Nu. Scrie jos. Ce scrie jos acolo? Că răspunsurile greșite sunt treaba ta și vezi că poate să spună prostii. Exact. Deci e la fel ca și... În 4 ani o să avem superinteligență. Deja în laborator este. Da. Adică știi ce este... Ce vedem acum e ce era probabil available acum 5-6 ani și s-a testat și nu poate să dea dintr-o dată lumii. Ce zic românii din New York care lucrează în industrie? Despre ce? La o cină. Ultima oară când a stat de vorbă despre superinteligență. Ce ți-au spus? Ultima dată când am stat de vorbă...
Există, acum ce vedem noi, ChatGPT și Midjourney și, adică Claude AI, sunt large language models, care sunt o parte din inteligența artificială, dar e mai mult machine learning, după câte înțeleg eu, nu sunt super expert, decât o inteligență artificială autonomă care chiar ia decizii și e foarte autonomă. Și sunt multe aspecte ale inteligenței artificiale și machine learning care au și partea de decizii și de luare de decizii care pot fi trăinuite să ia decizii, care este o zonă mai avansată. Acum ce avem noi e doar o variantă foarte simplistă de ce poate să facă AI ca să ne obișnuim cu ideea. Din ce am auzit acum luna asta, că tot timpul în partea asta de tehnologie, fiecare săptămână mai vine cu un breaking news. Google a anunțat un nou supercomputer cu nu știu cât 100, nu știu câți de qubits, care este 100 de milioane de ori mai rapid decât versiunea anterioară. Acum, nu poți rula inteligența artificială pe un calculator cuantic. Dar calculatoarele astea cuantice au început să vorbească între ele, au început să facă rețele pentru ele și să poată să lucreze împreună. De asemenea, modelele astea de limbaj evoluează și ele. Și ascultam, spre exemplu, fondatorul de la Perplexity spunând că, în realitate, în momentul ăsta pare a fi o limitare doar tehnologică. Da? De cine obține cele mai multe plăci, cea mai multă putere de procesare, cele mai multe date ca să facă antrenamentul pentru următorul model. Ei bine, se discută foarte intens în zona asta de inteligență artificială că, de fapt, nu e chiar așa, pentru că poți să ajungi, antrenând într-un anumit mod, cu un anumit algoritm, să faci niște modele mici care să ruleze și pe un ceas, care să fie mai deștepte decât ceea ce accesăm noi acum online și puțin lume știe că atunci când ai o căutare pe ChatGPT, undeva rășnește o hidrocentrală pentru tine și se consumă foarte multe resurse, cred că de 10 ori mai mult decât la un Google, pentru fiecare întrebare pe AI. Deci este clar că pe partea asta de inteligență artificială ne apropiem foarte mult de un mare breakthrough. Și acum, întrebarea pentru mine este, din nou, cineva din industria ta, cum se poziționează la așa ceva? Că poate înțelegem mai bine și mai legăm niște ață roșie între mai multe industrii și înțelegem către ce ne ducem. Eu îl văd ca pe un tool foarte folositor de a vinde o idee sau a menține sau a scala o echipă. Și de asta folosim foarte mult AI, dar nu facem, de exemplu, caption-urile, dacă le facem pentru un brand, pentru social media, nu băgăm doar ChatGPT. Adică te ajută să ai mai multe variante, să faci un brainstorm în care îți dă diferite idei, pentru că felul în care un ChatGPT e făcut e să ghicească, dacă e să sumăm AI-ul sau machine learning la un cuvânt, e predicția. Deci poate să îți dea cu mare acuratețe să-ți ghicească cam care e cel mai fezabil, plauzibil rezultat. În esența asta este un LM. El ghicește următorul caracter, următoarea literă, următorul punct, ghicește care e probabilitatea să fie folositor. Exact. Deci nu e ca și cum înțelege contextul ca un om, e trainuit pentru anumite propoziții, pentru anumite fraze, pentru anumit context și îți dă varianta cea mai apropiată în funcție de ce a fost trainuit. Asta înseamnă că cine va avea the data, care e cea mai acurată și cea mai clean, vor avea produse de AI produse de machine learning mai acurate. Dar, din nou, tehnologia avansează foarte repede. Și atunci eu mă uit la oameni ca tine care au capacitatea de a nu fi dependenți de ChatGPT și de Midjourney ca să creeze ceva interesant. Sau măcar la care să uite alți oameni. Eu am 2 mâini stângi, nu pot să scriu urât, nu desenez, nu dansez. Tu ai și capacitatea asta un pic artistică și atunci mă uit la cineva ca tine care cum poate interacționa cu uneltele astea pe măsură ce ele devin din ce în ce mai precise, dar vor deveni inevitabil și mai creative, pentru că vor vedea efectiv la ce reacționăm noi oamenii. Trebuie să știm să folosim uneltele astea corect, pentru că multă lume multă lume face un prompt de ChatGPT incorrect, adică ți se deschide o fereastră și zici dăm niște cuvinte care sunt nu știu, scriem un caption de social media. În primul rând trebuie să-i dai un rol, trebuie să-i dai un context de ce facem asta și cu ce scop, trebuie să-i dai exemplu și ăla e doar începutul. Atunci trebuie să-i dai feedback.
îți apare prima variantă, trebuie să-i dai feedback. E prea cheesy, trebuie să-i dai încă o dată feedback. E prea, sună ca ChatGPT, poți să-i spui. Și dacă ai răbdare cu el, în timp înțelege direcția și încearcă să-ți ghicească, să-ți facă o predicție cât mai acurată în funcție de ce feedback îi dai. Deci doar partea de prompting is not enough. Partea de feedback, mai ales la machine learning și AI, este foarte importantă ca să-ți dea rezultate mai bune. Dar pe măsură ce, încă o dată, ce avansează capacitatea de procesare, toate resursele, nu crezi că va trece de la inteligență la un fel de intuiție? Să știe, l-am cam simțit pe artistul ăsta, știu cam ce vrea de obicei, știu la ce reacționează, cu probabilitate de succes de 98% am să-i propun varianta asta și să zic, e bună din prima, de cele mai multe ori. Da, o să se ajungă acolo, da. O să fie mai acurat rezultatele. Pentru că tu ești unul dintre oamenii suficient de creativi pe care am văzut transformând lână în valuri. Lână în valuri. Ai avut o campanie la Loropiana? Da, la Loropiana, da. Paralelismele, da. Mi-a rămas în minte chestia aia. Cum ai putut, cum ți-a, mă scuze expresie, fătat creierul în chestia aia cu lăna care se transformă în valuri? Mi s-a părut, a fost ideea ta? Am făcut-o în echipă, cred că art directorul nostru, Andrea Erali, maestru italian care l-avem în echipă. Un art director a venit cu prima idee să punem... Loropiana e un brand din Italia de cașmir de lux. Branduri de haine. Da, scump pentru că e o anumită calitate care nu o găsim în alte haine. Mai ales nu o găsim în fast fashion sau ceva care e foarte disposable. E un brand de zeci de ani care a fost furnizor pentru cașmiruri de lux, pentru diferite alte branduri și au o relație foarte specială cu natura. La ei în fabrică, când am fost în nordul Italiei, în Borgosese, arăta culoarea apei care intră în fabrică și culoarea apei care iese din fabrică și culoarea apei care iese din fabrică e crystal clear, e cea mai clară apă. Deci e o anumită relație specială cu natura, de proveniența naturii, de calitatea care e cea mai naturală. Și am făcut o campanie în care am făcut paralela asta fără cuvinte, fără line-uri, am făcut o paralelă între natură, care erau munți, ape, diferite cascade, valuri și materiale și hainele. Da, putem să o arătăm. Putem să o și băgăm. Asta era acum 3-4 ani? Da, prin 2018, cred. Acum acest melanj, această trecere dintr-o chestie în alta, e peste tot pe runway, ML, pe partea de AI. Am văzut ieri o defilare pe Catwalk, unde l-am văzut pe Joe Biden, Elon Musk și Bill Gates, toți ăștia îmbrăcați în tot felul de chestii lui Vuitton și nu știu ce, și era un melanj dintr-o chestie în alta. E clar că e făcută cu scop de entertainment, dar melanjul era interesant și spunea niște chestii. Spre exemplu, era Tim Cook cu iPad-ul pe piept. Știi? Adică fiecare dintre ei avea ceva reprezentativ. O chestie evident făcută din prompturi în așa ceva. Plecând de la chestia asta, aș vrea să mă duc un pic în bălării. Hai în bălării. Dacă unul ca tine este în stare, unii ca voi, artiști, este în stare să-și imagineze o relație dintre un material și apă, natură, să faci acum 15 ani, să gamifici donațiile, să poți să gândești în afara banalului cotidian, chestii care make sense în momentul în care le vezi, ce îi oprește pe unii ca voi, că odată ce vor avea uneltele necesare, să recreeze o altă realitate cu totul? Nimic. Nu știu, mai pune o dată întrebarea, că te-ai dus în bălărie acum, n-am înțeles exact. Ce ne oprește? Unde vrei să mergi? Zic exact unde vreau să ajung. Vreau să ajung la Matrix. Ideea care e? Eu cred că e nevoie de câțiva ca voi care să deseneze un Matrix. Să deseneze un Matrix. Să-l facă să funcționeze, da. Ok. Un multivers. Ceea ce înseamnă? Un multivers, un metavers. Păi există deja un metavers. Păi da, de e plictisitor deocamdată. Deocamdată, pentru că nu sunt suficienți oameni pe el, probabil. Dar nu e suficient de convingător. Dacă vrei, și Instagram-ul este un fel de metavers. Deci ai un avatar al tău și o anumită persoană în Instagram
Și anumită viață în Instagram. Sunt mulți oameni care sunt mult mai populari și au mulți mai mulți prieteni pe Instagram decât în viața reală. Și se cred foarte special dacă sunt pe Instagram și primesc o anumită dopamină când sunt acolo și primesc foarte multe like-uri. Deci cumva și Instagram-ul și principiul ăsta de a da like sau a face engagement este un fel de metavers. Deci suntem toți acolo cumva în metavers. Bine, atunci să ridic un pic miza. Nu știu că ai văzut ultimul Unreal Engine. Are niște module inclusiv de city, de beach, de natură. Da. Arată foarte convingător. Da. Chestiile astea sunt desenate de niște oameni, dar sunt convins că în asta fiecare om să facă fiecare detaliu de acolo. Sunt convins că au folosit și chestii cu inteligență artificială. Da, au fost probabil trăinuite după niște modele 3D foarte bine făcute și s-a făcut o legătură acolo neuronală între ele. Da. Deci, cine are răbdare, chef, dați o căutare cu Unreal Engine, cred că e 5. Cred că 5G. Găsiți pe social media, am mai arătat eu în Curiosity. Mie mi-a stat mintea când, spre exemplu, era în oraș, arăta ca și cum ar fi New York, a trecut printr-o ușă și a ajuns pe o plajă. Și nu arăta glitchy, nu arăta pixelat, cum ai zis tu, de pe runway. Sau de pe alte chestii. Da, va fi calitatea top mai bună. Acum e chestia și de concept, care e ideea și ce vrei să arăți. Câteodată unele lucruri arată foarte bine din punct de vedere tehnic și îți plac, te duci la un film să vezi efectele, da? Te duci la un blockbuster, la un film de Hollywood să vezi efectele. Câteodată e conexia emoțională cu povestea sau cu cât de mult te identifici cu personajul din video sau cât de surprinzător este ce vezi acolo, care te face să te uiți în continuare. Dar în continuare băteaia e pe atenție. Da? Cu cât mai multă atenție poți să creezi și poți să menții pe canalele tale, de brand, de vlogger, de persoană, cu atât mai mult impact o să ai și mai multă valoare poți să oferi în momentul de față. Aș mai rămâne un pic în bălării. Hai în bălării. Hai la bălării. De gura Arianei m-am jucat iarăși Detroit Become Human. Știi, nu știu că știi jocul. Nu știu, eu am jucat doar sticluța cu o travă, atât, acolo m-am oprit. Nu m-au luat cu jocurile. E un joc de PlayStation. Da. Eu l-am jucat pe PlayStation. Și din 2018 și cu niște androizi care au inteligență artificială și devin conștienți. Pe care apare o revoltă, populația din Detroit hotărăște că trebuie să-i țină sub control și se ajunge la o confruntare între androizi și oameni în care poți să alegi cum o joci. Că tu joci din perspectiva androizilor. Și sunt mai multe storyline-uri care unele sunt separate, altele se întrepătrund. Și în prima variantă în care am jucat jocul acum vreo 2 ani, jocul e foarte bine făcut. Știi cum am terminat eu jocul? Androizii erau decimați în piața publică pentru că revolta lor devenise violentă. Și a venit Ariana la mine și zice: tati, cred că se poate termina jocul pacifist, cred că îi pot salva pe toți. Și a jucat din nou jocul și a salvat pe toți. Pe toți. Și sunt mai multe storyline-uri foarte grele. Eu în fiecare, că am încercat și eu de mai multe ori, pierdeam câte unul pe drum pe aici pe acolo, iar să-i salveze pe toți. Deci în prima variantă de scenariu în care am jucat eu în Matrix-ul ăsta, că aici voiam să ajung, când am interacționat cu inteligența artificială într-un spațiu foarte convingător, bine lucrat, a lucrat cu actorii, cu grafică foarte bună, deci exact ce ai spus, mă ținea engaged. Da. În prima versiune am intrat în interacțiunea aia și m-a ținut, dar am terminat-o prost, dar există și o variantă cu foarte mult happy ending în toate părțile. Pentru că jocul este atât de bine lucrat încât pare că sunt așa o serie de fractali, de storyline-uri, de multiversuri. Acum mă gândeam, dacă ăștia au făcut un astfel de joc în 2018, l-au început probabil cu niște ani înainte, nu că durează să faci un joc mare. Deci ăștia au lucrat acum un deceniu, s-au apucat de un joc în care au înțeles că noi vom ajunge la o interacțiune cu roboți, care vor avea inteligență artificială și într-un fel sau altul, noi suntem arhitecții acestei realități cu roboți sau în acest metavers. M-am dus pe departe în bălării? Nu, te-ai dus foarte bine. Ce văd eu în asta e ideea și conceptul care rezonează cu frica noastră în subconștient, că suntem în momentul în care, și e de la Terminator, da? De la Terminator e această frică, că la un moment dat vom crea ceva cu scopul de a ne fi util, dar acel ceva ne va depăși sau ne va controla într-un fel sau ne va distruge.
Deci am învățat să creăm unelte, am învățat să creăm mașini și avem o frică în subconștient că ei ne vor controla pe noi, în loc ca noi să le controlăm pe ele sau pe ei. Și ăsta mi se pare conceptul. Și conceptul ăsta nu știu dacă neapărat poate să vină de la un AI. Poți să-i dai perplexity, să îi dai un research, să întrebi care sunt cele mai multe teme din social media, care sunt temele și fricile oamenilor acum sau ce este un storyline care chiar rezonează cu oamenii. Dar acolo este totuși ceva care e adevărat și de asta probabil are atâta priză sau prinde foarte bine, pentru că e ceva adevărat. Și asta facem și noi când începem un proiect, ne gândim în primul rând care este adevărul uman în produsul, serviciul ăsta sau în fenomenul ăsta la care ne gândim acum. Aici voiam să ajung. Care este adevărul uman? Care este partea autentică? Cum definim autenticitatea? Pentru că noi oamenii ne considerăm niște floricele foarte interesante pe planeta asta, Da. când de fapt părerea unora, în anumite zile și a mea, este că nu suntem chiar atât de interesanți, suntem foarte previzibili. Tu cum vezi natura umană și autenticitatea individului până la urmă? Că nu putem fi tot așa creativ ca tine. Și creativitatea asta nu e neapărat clișeul că stai cu o pagină albă în față și începi să vii cu desene sau cu diferite propoziții. Creativitatea vine dintr-o idee, dintr-un insight uman, dintr-o emoție umană sau dintr-un fenomen care l-ai observat, dintr-o observație. Observi ceva care s-a întâmplat pe stradă, observi ceva care e diferit de ce ai văzut ieri și scrii despre asta sau faci o pictură despre asta, faci o campanie despre un behavior, un fel în care se comportă oamenii de la o vreme sau niște chestii care le spun. Deci creativitatea, înainte de a încerc să o demistific acum, creativitatea, e foarte multă curiozitate. Vreau să văd ce e în spatele ușii, vreau să văd din ce s-a făcut masa asta. Și curiozitate și autenticitatea vine din a accepta lucrurile așa cum sunt și de a fi realist, cumva. Aș mai adăuga poate atenție, să fii atent la ce ești atent. E o chestie de mindfulness de care am auzit și mi-am dat seama de ce îmi rătăcesc lucrurile. Când mă duc undeva să fac ceva, nu sunt atent la chestia aia pe care o fac. Mintea mea e deja acolo unde mă duc eu. Da. Și de foarte multe ori nu stăm atenți la ce suntem atenți. Da, de obicei dacă lucrăm la un proiect, dacă suntem chiar atenți la brief sau suntem chiar atenți la ce scrie în prima propoziție, primul mail de la client, ideea e deja acolo. Dar noi o luăm câteodată pe câmpii că vrem din ego-ul nostru să creăm ceva care e al nostru. Dar dacă suntem atenți la fiecare propoziție, fiecare cuvânt care vine sau ceva care e prezent, e chiar acolo, suntem 100% prezenți, s-ar putea să fie ideea chiar acolo. Așadar, ChatGPT-5, când o să asculți chestia asta, informația pe care ai auzit-o de la mamiferul creativ, poate sau nu să fie folosită în motorul LLM? Mai zi încă o dată. Deci ChatGPT-5 Da. va fi fost antrenat pe ce ai spus tu acum. Vrei să poată folosi informația asta sau dai un disclaimer că nu vrei să poată folosi informația asta? Pentru că nu ne-a întrebat nimeni înainte să folosească pentru toate versiunile anterioare, dar poate măcar acum dacă o spunem pe gură? Accept să fie folosit cu credit neapărat, să scrie acolo un disclaimer. A fost conversația acum despre Scarlett Johansson, care a avut un conflict sau diferite issue-uri cu OpenAI care i-au copiat vocea, care din Her, care e foarte bun filmul Her, a fost copiată cumva vocea și acum este într-un proces. Ea n-a fost de acord și ea zice tot timpul că nu e pe social media și preferă să fie în prezent. Preferă să fie în prezent, să nu petreacă timp pe social media, că oricum avem doar atâți ani pe planeta asta și nu vrem să fim în metaverse sau în social media tot timpul cu anii ăștia. Deci mi se pare o perspectivă foarte interesantă, care probabil ea și-o permite. Dar știi de ce au vrut să folosească vocea ei, nu? De ce? Că e sexy. Probabil. Pentru că băieții ăștia care fac chatbots și treburile astea vor să creeze atașament față de ele. Mi se pare vocea e foarte calmă și approachable cumva. Nu sună foarte pretențios ca Siri sau ce aplicații mai avem pe Waze. Sună interesant și te calmează cumva vocea ei.
Da, dar mai are chestia asta. Sunt deja foarte mulți bărbați care au relații cu chatbots. Am auzit de aplicații de virtual girlfriend, Virtual în care girlfriend. poți să ai o conversație, da. E și ăla un metavers, nu? Probabil, da. Și atunci, din ce înțeleg eu, cei de la OpenAI vor să se folosească de lucrul ăsta, au vrut să folosească de chestia asta cu vocea lui Scarlett Johansson, ca să îi facă, nu doar să semene cu Her, pentru că pur și simplu vocea este atât de mișto și te duce cu gândul la o iubită cu care ai vrea să stai de vorbă la telefon toată ziua. Da, nu știu, când aud asta îmi vine să închid telefonul, să mai ieșim cu toți afară, nu trebuie să stăm tot timpul în metaversul ăsta. Hai să-l punem pe airplane mode. Tu știi ce versiune de telefon ai? Am vorbit cu tine, de-aia știu. Am vorbit și am iPhone 13. Vine 16 în curând, o să aibă AI pe el. 16? Îți iei? Da, de asta aștept, da. Aștept, o să stau la coadă, îți dai seama. Dar acum ne întoarcem un pic din bălării, revenim un pic pe pământ. Cum facem cu interfața asta cu pământul, cu chestia concretă? Pentru că mie mi este clar că ne ducem într-o zonă asta de metavers de toate felurile, combinată cu inteligența artificială, unde o să poți să evadezi la nesfârșit. Matrix. Da. Cum facem mai interesant în realitate, mai interesantă realitatea decât locul ăla? Pentru că locul ăla va fi facil. Va fi ușor de accesat, va fi gratis pentru 2-3 reclame pe care ți le bagă pe gât la început sau deloc la început, după aia niște reclame, că la început o să fie gratis. Cum a fost și Facebook la început, gratis. And forever will be. Cred că mai ales după pandemie există dorința de a face mult mai multe lucruri în aer liber. Faptul că am fost închiși atâta timp și n-am putut să ieșim creează o anumită dorință de a călători, de a face lucruri afară, de a clădi lucruri fizice, de a merge la concerte, la eventuri branduite și de-aia partea de experiential la branduri e în creștere foarte mult acum, pentru că vrei să te duci la un pop-up shop sau ceva care e diferit de o experiență normală de shopping în care există mai multe experiențe în care, da, poți să faci poze și să le pui înapoi în Instagram și te duci acolo, unul, să faci content, dar și să ai o experiență fizică. Știi că Travis Scott a avut și concert în Fortnite, dar în continuare are și concerte în real world după atâția ani, deci încă merge. Până la urmă, crezi că și generația următoare va fi la fel de interesată de aceleași chestii pe care le-am făcut noi și generațiile anterioare? Concert, ieșit în natură, călătorit? Cred că va fi tot timpul un balans, o armonie între cele două sfere. Între timp eu îl educ sau îi spun, îi arăt fiului meu cum să stingă singur device-urile, cum să stingă singur telecomanda, televizorul, calculatorul și fără să-i spun eu. Asta mi se pare cel mai important. Are aproape 5 ani și mi se pare dacă nu o să ignor faptul că va fi foarte mult în metaverse sau va petrece timp cu un VR set sau așa va lucra în viitor. Ce pot îl ajut acum sau cu ce pot să le educ e să învețe singur să stingă și să se plictisească, să stea în realitate, să facă ceva fizic, cu Lego, cu cărți, cu desen, cu astea, ca să aibă un balans între partea virtuală și partea reală. Devine tot mai greu să dai switch off, log off, airplane. Tu ești pe airplane acum. Eu nu sunt pe do not disturb. L-am pus pe airplane mode. Ești mai tare la faza asta. Da. Deci, airplane mode is next level. Airplane mode, da. Deci în loc de do not disturb, dați direct airplane mode. Facem acum o campanie la un vin din Toscana. Da, mă, chiar vreau să întreb de asta. Și vinul se numește Vino Nobile di Montepulciano, de la Vinonesi, și am făcut campania Live Nobile, ce înseamnă să trăiești nobil în ziua de azi. Și airplane mode is nobile.
E una din line-uri. Dar zi eu pe aia cu CrowdStrike-ul, că mi s-a părut mai bună. CrowdStrike-ul, da, am publicat, da, un story în timpul CrowdStrike-ului cu... Putem să-l punem. Da, în timpul CrowdStrike-ului. Putem să-l punem exact, cu eticheta care era screen-ul albastru. Și am îndemnat oamenii să vadă acest CrowdStrike ca un semn de la univers că e timpul să stingă calculatoarele și să aștepte până luni când se va rezolva problema și probabil trebuie să iasă afară, să deschidă un vin și să touch some grass. Zicem asta la criptovineri destul de des. Da. Dar nu știu că ți-ai dat seama, nu știu că ai făcut-o cu intenție, dar tocmai ce ai transformat CrowdStrike dintr-un nume propriu într-un substantiv. Că am avut un CrowdStrike. Am avut un S-a CrowdStrike. întâmplat un CrowdStrike. Se va întâmpla tot mai des. Se va mai întâmpla un CrowdStrike. Da, se va întâmpla tot mai des și trebuie să fim pregătiți pentru asta. Deci dacă cauți în dicționarul modern la fuck-up, lângă este CrowdStrike. Probabil. Sinonim. Mm-hmm. Ok, chestii în concret. Apropo de chestii în concret, unul din motivele pentru care ați deschis birou la București este pentru că aveți clienți din zonă, mai puțin din România. M-aș bucura să aveți mai mulți, Da. ca să te văd mai des pe aici, dar ai niște clienți din zonă. De care poți să-mi zici? Îmi zici de aia din... Avem clienți în Middle East, în Arabia Saudită și în Oman și în Arabia Saudită lucrăm de la începutul anului cu Neom, care este probabil cel mai ambițios proiect de pe planetă la ora actuală. Tu ai fost acolo? Am fost acolo de câteva ori și astăzi merge o echipă acolo. Eu cum fac să intru? Nu știu, trebuie să te porți frumos. Mă angajezi? Vin să car geanta de lumină. Vii, da, nu, aranjăm. Neom e cel mai ambițios proiect probabil care e acum pe planetă. E foarte interesant. Eu știu că lucrează multă lume pentru Neom, inclusiv Timi Ghiurău îmi spunea că a fost piciuit să lucreze acolo. Sunt foarte mulți oameni talentați care sunt atrași către proiectele de acolo, că sunt multe și sunt sigur că nu sunteți singura agenție care lucrează. Sunt mai multe agenții și am câștigat pitch-ul la începutul anului pentru lead agency, pentru o parte din Neom Business și am câștigat împotriva altor agenții care sunt niște nume foarte mari. Adevărat că au nevoie de un pic de PR pentru că nu am văzut suficient de multe chestii care să mă ajute să înțeleg cât de valoros e proiectul ăla. Am auzit chestii despre el, dar de fiecare dată rămân cu aceeași întrebare. Bă, ce le trebuie să facă chestia aia în deșert? Da, de asta spun că e un proiect ambițios și de fiecare dată când mă întorc din Neom, am așa un avânt să fac lucrurile, să gândesc complet diferit, pentru că îmi dau seama că acolo se gândește complet altfel. Totul este posibil, lumea e foarte entuziasmată despre viitor și îmi dau seama că în vestul Europei sau în Statele Unite the outlook on the future, mai ales al oamenilor mai tineri, este destul de pesimist. Ce văd, mai ales din partea aceea, Oman și Dubai, dar mai ales Arabia Saudită, care pentru mine așa, în următorii ani o să fie the place to be, e un val foarte open-minded, optimist, când e vorba de viitor, deci cum va arăta viitorul. Și foarte asta interesant. mă inspiră foarte mult. De fiecare dată când vin de acolo, vin de fapt plin de energie. Se leagă ce îmi spui acum cu ce mi zicea tânăra Irina Cook, care am povestit despre călătorit prin Europa și prin Asia și îmi spunea că, într-adevăr, europenii, mai ales occidentalii din Europa, nu neapărat esticii și americanii, sunt destul de pesimiști așa în legătură cu prezentul și viitorul, sunt un pic nemulțumiți de capitalism în forma actuală. Da. Cum reușesc să genereze saudiții entuziasm pentru proiectul acesta din mijlocul deșertului, unde cred că astăzi, la ora asta, sunt 45 de grade? Au fost 43 de grade, la fel ca în București săptămâna trecută. Am făcut un screenshot la Weather App și le-am trimis echipei mele și era aceeași temperatură la București și în Arabia Saudită. Bine, la Marea Roșie, unde e un pic mai breezy, dar a fost la fel. Ok. Deci asta cu clima nu mai putem să o jucăm așa? Dar tot nu au taverdeață, n-au pădure, că n-au mulți. E un loc în sudul Arabiei Saudite unde plouă foarte mult
și au verdeață, au niște munți cu verdeață. E un loc mai deosebit, nu știu exact cum se numește, dar am văzut multe videouri de acolo. Ce poți să-mi povestești despre NEOM? Zi-mi ceva care să mă entuziasmeze în legătură cu viitorul. NEOM, m-ai întrebat de ce există mai mult entuziasm acolo decât în vestul Europei. În vestul Europei și în state suntem obișnuiți să ne plângem tot timpul. Asta noi credem că e normal, ne plângem de vreme, de guvern, de salarii, de chirie, de astea. Asta e o chestie vestică. În Asia, mai ales în partea de Middle East, din câte am discutat cu oamenii care sunt de acolo, chestia asta că tot timpul vedem lucrurile negativ sau e ceva pesimist sau ne plângem, e o chestie vestică. Și nu e normal. Adică când te plângi de ceva, ok, se îmbunătățesc lucrurile, dar e și așa un down mood, un pesimism. Și cred că acolo sunt și marea chestia care ajută mai ales în Arabia Saudită e că cine conduce țara aia sau regatul acela are totuși 38 de ani. Și vede lucrurile probabil diferit decât cineva care are 80 de ani sau 81 de ani. Și probabil este o inspirație și de acolo, în care leadership-ul este un pic mai tânăr, mai future forward. Are și destule păcate. Nu aș începe să vorbesc despre ele acum, că trebuie să las drum de întors. Vorbim acum de inspirație și de ce e posibil acolo și partea de appetite for the future și seeing the future in a positive simți way. că se aruncă cu bani la problemă sau chiar există un viitor în care treaba aia să fie autosustenabilă? Știi, poți să arunci foarte mulți bani la un proiect, dar dacă nu este un drive acolo, nu este o ambiție și nu există o viziune, niciodată nu se va face nimic. Și care e viziunea? Viziunea e chiar un proiect care se numește Vision 2030 să revoluționeze cumva, mai ales toată partea, multe zone, mai ales de la Marea Roșie din Arabia Saudită, să le revoluționeze, mai ales în felul în care vom trăi în viitor. Și probabil cel mai cunoscut proiect este orașul Linie, The Line, care e parte din NEOM, care este un oraș al viitorului unde nu vor exista mașini, este făcut într-o linie de 170 de kilometri. Acum este proiectul așa e cunoscut și nu vor exista mașini și va exista un tren care te va duce în 20 de minute dintr-o parte în cealaltă dacă chiar vrei să străbați toată zona. Nu știu exact dimensiunile care sunt proiectate acum, dar știu că este la fel de lat ca Central Park și la fel de înalt ca Empire State. Probabil 500 de metri. Așa e proiectul acum. Dar parte din NEOM sunt mai multe proiecte. Este Trojena, care e o stațiune de munte, unde probabil va fi zăpadă și vor fi jocuri olimpice de iarnă la un moment dat. E Oxagon, care e un parc industrial la mare, unde se va face foarte mult manufacturing și shipping. Și e Sindala, insula de lux și de yachting, care se va deschide anul ăsta, la care lucrăm noi. Și se deschide iarna asta? Da, este primul proiect vizitabil, prima zonă vizitabilă din tot proiectul NEOM, este Sindala, insula de... Și voi să faceți marketing pentru asta? Noi facem totul de la strategie, insight, partea de creație pentru spoturile TV, printuri, deci când o să vedem reclame pentru Sindala, vino la Sindala în iarna asta? Da, cu vocea ta. O să te luăm. Da, facem toată partea de sporturi TV, de website, de social media, creație pentru deschiderea Sindala. Cât de mare e chestia asta, Sindala? E prima oară când aud. Deci, scuze-mi ignoranța, dar eu auzisem de NEOM, dar nu știam, spre exemplu, că au un aeroport funcțional. Au un aeroport funcțional care e funcțional de mai mult de un an, cred. Tu ai zburat pe el? Am zburat pe el ultima dată când am fost în mai. NEOM Bay Airport. Și poți să zbor direct de la Dubai. Și în curând poți să zbor direct de la Istanbul, mi se pare, cu Turkish Airlines s-au deschis acum niște zvonuri că vor zbura la NEOM Bay. Da. Okay. Și NEOM este în nord-vestul Arabiei Saudite, la Marea Roșie, cu deschidere la Marea Roșie, și e o suprafață de 26.500 de kilometri pătrați. E foarte aproape de Europa, cumva. E foarte aproape de Suez și foarte aproape de Mediterană. Deci poți din România, dacă ai zburat direct, ar fi probabil 2 ore sau mai puțin de 2 ore.
E destul de aproape. Deci mai repede decât să ajungi în Dubai. Da, pentru că în Dubai trebuie să mergi mult mai mult în est și după aia ca să Deci ajungi... NEOM o să fie mai aproape decât Dubai-ul. Mult mai aproape decât Dubai, probabil o oră jumate de zbor mai aproape. Cred că o să fie bătaie să ai un apartament în NEOM, exact cum a fost bătălia pe apartamente în Dubai. Da, la un moment dat se va crea un critical mass de oameni care își vor dori să trăiască acolo, da. Deci la câte reclame am văzut că imobiliare Dubai, o să vedem imobiliare NEOM. Da. Chestia care diferențiază Dubaiul de ce se întâmplă Am în o idee NEOM. de campanie pentru România. Ok. Fii om în NEOM. Fii om în NEOM. Mulțumesc. Am un pont pentru tine. Am listat pe gv.ro cele mai mici, dar potente încărcătoare cu USB-C compatibile cu orice telefon sau tabletă. Sunt extrem de ușoare și compacte pentru că folosesc tehnologia GaN și vin în cel puțin 4 variante, de la 20, 30 de W și chiar 45 de W cu 2 porturi. Iar pentru mașină l-am ales pe cel mai puternic, la numai 130 de W, ca să poți să-ți încarci și laptopul, dar și 2 telefoane în același timp. Caută-l pe gv.ro pe cel care ți se potrivește sau alege unul din pachetele cu reducere împreună cu cablurile noastre deja cunoscute și rapide de la LinkU. Deci cât de avansat e proiectul totuși? Că pare tot timpul Proiectul o chestie. Sindala la care lucrăm noi se va deschide anul ăsta, care e o insulă de, nu e mare, 2 km ca lungime. E în formă de căluț de mare și e natural așa, adică nu e insulă artificială. Și ce poți să faci acolo? Și poți să faci yachting, poți să faci diving. Partea de diving, de scufundare e una din cele mai bune din lume. Am vorbit cu Dive Butler, care sunt cea mai cunoscută firmă de diving, care organizează diving. Și Marea Roșie, mai ales partea de Arabia Saudită, e protejată acolo, sunt untouched waters, nimeni n-a făcut diving acolo și e foarte protejată, mai ales din punctul de vedere al coralilor. Coralii sunt foarte sănătoși, nu sunt bleached, nu știu cum e pe partea cu Egiptul, dar e pe partea cealaltă a Mării Roșii și partea de diving e una din cele mai bune oportunități de diving din lume. Deci dacă ești în diving, that's the place to be. E golf, sunt restaurante, sunt foarte multe magazine de lux, sunt cluburi, hoteluri, Marriott, o să fie Four Seasons, sunt multe. Deci mai tare ca Maldive. O să fie diferit. Și o să fie diferit pentru că e o insulă foarte mică. Cred că o să fie doar vreo 400 de camere. Nu știu exact câte. Wow. Cât poate să fie o noapte în cazul ăsta? Destul... E ca un hotel de lux deja. E considerat o insulă de lux. Dar în lux nu se vorbește că suntem de lux. Sunt serviciile la un anumit nivel. Deci nu e pentru oameni. Sunt din aia care vin cu l'Europeană, mă, de-ai tăi. George o să fie primul. Probabil primii care o să viziteze o să fie români. Te pun acum la interviu să promiți că mă duci, că altfel nu știu cum ajung. O să mergem. Mă duci? Facem. Mergem la Sindala? Mergem la Sindala, că se deschide. Da. Mamă, deci hashtag Sindala, că mergem acolo și postăm, știi cum o să fie, rupe-mi. Da. O să fim printre primii, deci asta înseamnă să fii influencer, să fii early adopter, să fii primul la Sindala. Precis, dar românii sunt foarte curioși și foarte savvy și probabil o să fie mulți români care o să vină la deschidere doar ca să spună că au fost acolo. Insula e foarte specială, mai ales din punct de vedere al arhitecturii și sustenabilității, în felul în care e proiectată. Nu e proiectată de un arhitect care a făcut insule, e proiectat de un arhitect de iahturi, care face iahturi. Deci arhitectura e organică, sunt peste tot panouri solare, totul e state of the art, mai ales la partea de sustenabilitate. Da. Și în Brazilia este o insulă din asta care tot așa a fost ținută super naturală. Fernando de Noronha, da. Deci tot conceptul ăla, ceva în genul ăsta, nu? Da, cred că Fernando din Noronha e mai mult așa bioturism sau ecoturism. Și asta este biolux. Da, e biolux, dar e foarte future forward, așa, o să ai probabil un AI, în tot Neomul de fapt o să ai un AI care să te ghideze special pentru tine, adică sunt mai multe chestii de tehnologie și sustenabilitate care le au în cap. O să trească ca Maldive să te duci în larg să bei o bere? Cum? În Maldive trebuie să te duci în barcă și să te duci în larg ca să bei un vin. Probabil, da, că nu au voie alcool, da. Da. Căci că au început să bage tot felul de locuri unde se poate consuma un pic de alcool în Dubai.
Da, am văzut baruri în Dubai unde poți, da. Da, interesant. 400 de camere, cât o să fie noaptea acolo? Nimic sub 1000. Ca la Cluj. Zise Vlad. Da. Ne mai zici ce mai lucrezi? Mai zine și nouă, tată, ce faci tu acolo la tine la servici? Că la noi aici e vară, e cald, stăm înăuntru. Podcastul cu tine acum e să afle și părinții mei ce fac în sfârșit. Băi, adevărul că au apucat și să te vadă după cât timp? Da, după câteva luni, da. După câteva luni. Și ți-ai uitat și, poți să zic? Poți să zici ce ai uitat acasă când ai plecat? Ce am uitat acasă? În frigider. Am uitat acasă, da, în frigider. Am luat și niște suveniruri și le-am uitat în frigider. Ca orice român. Ca orice român. Da, bine. Mai ai timp? Mai am timp, da. Nu știu, de cât vorbim aici? E interesant ce zicem sau... Te plictisi, Vlad? Ore și 23? Mai duc încă 4 ore dacă... Da, uite. Băi, dacă a zis Vlad chestia asta, mai să mai vorbim. Hai că tai tu în 20 de minute. Nu știu nu dacă tai am mers prea mult prin bălării, ai zis? Prin bălării. Am fost în Matrix. Matrix, da. Deci, eu acum cred sincer că printre meserile alea de viitor, am continuăm interviu, o să devin poate un pic serios, dar poate îmi zici și tu ce vrei să zici. Că eu te-am să te întreb ce vreau eu, dar noi suntem prieteni, acum poți să faci ce vrei. Păi am zis ce vreau, nu știu. Tu ești... nu știu, ești... Așa, aș vrea să mă mai întorc un pic la AI. Nu pentru că e hot subiectul, ci pentru că eu cred că oamenii cu minte ca a ta sunt cheia pentru un astfel de viitor. Pentru că nu putem fi toți așa de creativi, am mai zis chestia asta. Dar acum niște ani nu exista meserie de prompt engineer, cum râdeai tu de mine mai devreme, că am dat un prompt prost la Claude. La fel cum încă nu auzim, dar eu cred că vom auzi de arhitect de metaversuri. Arhitect nu în sensul în care graphic designer, nu asta mă interesează. Mă întorc la o scenă, nu știu dacă ai văzut Cyberpunk, filmul? Știu trendul Cyberpunk. Cyberpunk e filmul, tot așa se numește, nu? Cyberpunk se numește filmul? Așa, în scena finală, cred că ăsta, Harrison Ford, personajul aproape principal, când o descoperă pe fiică sa era arhitect de fulgi de zăpadă. Hai noroc. Sănătate. Așa e. Sper că nu am pocit vreo chestie din film, dar în Cyberpunk, la final, când își găsește fiica lui, într-o lume cu multe AI, cu tehnologie, cu mulți roboți, era un arhitect de fulgi de zăpadă care ningeau cumva frumos. Da. Mie mi se pare o metaforă foarte interesantă pentru felul în care oameni cu suficient de multă creativitate și talent, care înțeleg cu adevărat omul, emoția umană, interacțiunea umană, ceea ce noi vedem ca frumos, ceea ce ne emoționează, pot să recreeze realitatea sau să creeze realitatea. Că noi acum suntem la punctul la care, prin munca ta, tu cumva recreezi realitatea într-un mod în care, îmi dai un aha. Eu cred că vom trăi în interiorul vieților noastre mai devreme decât mai târziu, momentul de, nu doar de a recrea realitatea, ci de a crea o realitate. Acest Ready Player One, dacă vrei. Da. L-am dus pe fiul meu în Jersey City, la Liberty Science Center, e un muzeu de ăsta pentru copii de știință, și era expoziție Pixar. Și în expoziția Pixar puteai să te joci cu diferite părți ale unui film de-a lor. Și puteai să intri în departamentul de cârlionți de păr de la Pixar, în care puteai să vezi un video al persoanei care e arhitecta de păr, de cârlionți, și poți să vezi ce au studiat ei ca să facă părul ăla să arate natural în filmul lor. Și puteai să te joci cu tot felul de lever. Nu era un computer, erau niște knobs din astea cu care puteai să te joci ca să faci diferite mărimi și diferite masă și volum la părul și volumul părului personajului într-un film Pixar. Și îți arăta de la cum au început. S-au uitat la niște videouri a unor persoane, modele cu păr natural. Au văzut asta în slow motion. Și era arhitecta de 3D designer de păr de la Pixar, care explica procesul lor de câteva luni până au făcut părul în 3D. Și asta mi se pare există deja de 15-20 de ani. Deci doar faptul că devine un pic mai rapid
vor avea tool-uri mai bune cu AI sau cu computere mai puternice să genereze păr sau să genereze bucle. Va fi doar o chestie de cât de rapid vor face ei chestia asta, dar partea de observare, de creație, de observație, de a documenta, de a imita realitatea așa cum este, vor exista tot timpul joburi care se vor adapta cerințelor. Dacă suntem în entertainment și vrem să creăm un film în care lucrurile arată realist sau un joc, va fi cineva care va studia asta cu mult înainte să facă AI chestia asta singur. M-am uitat un pic la postproducția de la jocul de care spuneam. Da. Au lucrat cu actori reali pe care au mapat și au tras oamenii toate scenariile posibile după care s-a digitalizat. Și asta este brute force, dacă vrei, da? Adică am luat fiecare scenă, fiecare final, fiecare posibilitate care s-a întâmplat, am filmat-o într-un fel pe Chroma și apoi am digitalizat-o. Acum pot să o recreez 10 ani mai târziu complet cu astfel de tehnologie. Am văzut în ultimii ani ray tracing. Reflexiile erau o mare problemă. Să te dea de gol orice, că n-aveai reflexii în suprafețe lucioase. O chestie iar mai nouă pe care am văzut-o și în Unreal Engine este că valurile sunt mult mai autentice. Exact cum spuneai tu când ziceai de păr, eu mă gândeam la valuri. Unul dintre cele mai grele chestii de randat la Titanic au fost valurile la momentul la care s-a lansat. Ca să pară cât mai autentic, au randat foarte mult apa, ca să aibă valurile alea cât mai precise, cât mai clare. Da. Deci suntem la punctul la care ne uităm deja la finețuri, la chestii de genul ăsta, din nou, pentru a recrea și apoi pentru a crea realitatea. Asta e o chestie de bază dacă ai făcut o școală de creație, de design sau de artă. În primele ore din când începi primul semestru, vei face foarte multe observații, vei reda o anumită realitate prin desen. Ori că stă un obiect în fața ta sau sunt niște crochiuri, niște forme de anatomie, asta e prima chestie care le faci ca și artist, să redai realitatea într-un anumit fel realist ca să o înțelegi întâi. Nu neapărat pentru că ai expresia care o vrei să o dai tu în artă, dar să înțelegi care e realitatea din punctul de vedere 3D, din punctul de vedere al perspectivei, ca să te uiți la obiectul care stă în fața ta, ca și ce e de fapt, nu interpretarea ta a obiectului care stă în fața ta, dacă make sense. Deci asta, orice artist sau orice designer care începe ceva de genul ăsta sau se decide să defină game designer, va avea la un moment dat în trainingul lor partea asta de observație a naturii și cu cât putem să redăm natura mai realist, cu atât putem să creăm o poveste care ne impresionează mai mult. Da, pentru că suntem la punctul la care avem toată tehnologia, încă o dată să recreăm într-un mod foarte convingător. Am depășit și momentul în care NPC-urile, non-playable characters, erau niște idioți cu script, care nu puteau să spună decât alea 5 chestii. Acum poți să ai conversații cu aceste personaje non-playable, în care inclusiv Nvidia a avut niște proiecte pilot în care au antrenat niște NPC-uri care să răspundă cu ChatGPT sau cu un alt LLM și să interacționezi cu el, să ai conversații infinite. Putea să-ți spună la orice. Dar și tehnologia seacă fără un anumit concept sau cu o anumită emoție sau poveste, storytelling, pare rece, pare cumva lipsită de suflet. Și dacă programăm jocuri, dacă programăm experiențe și de web pentru branduri, prima chestie care trebuie să o facem ca și creativi este să avem noi în viața noastră diferite experiențe fizice, în realitate, interacțiuni cu oamenii, prietenii, relații, emoții, și să observăm chestia asta ca să putem să o redăm într-o poveste. De asta o poveste prinde sau nu prinde pentru că you can relate to it or not. Este suficient de umană, este suficient de realistă și actuală, de actualitate, cum ai spus tu de Androizii care they take over și o să ne luptăm cu ei, sau nu este. Dacă nu este suficient sau dacă nu este suficient de familiară sau de autentică povestea, nu vom rezona cu ea. Și va fi probabil ceva pentru viitor sau e ceva care este inventat artificial și de noi, care nu rezonează cu nimeni. Și partea de storytelling, partea de emoție vine tot timpul din observație și din experiențele care le avem. Și acolo un creator, un writer și de film
trebuie să aibă niște experiențe, trebuie să aibă niște observații ca să poată să creeze o poveste. Dar crezi că din toată creația umană de până acum, care e vastă, și creăm în fiecare zi, nu știu de câte sute de ori în fiecare secundă mai mult decât am putea consuma vreodată. Pe baza tot ceea ce știm despre oameni, despre modul în care interacționează, cum se îndrăgostesc, cum se ceartă, cum se bat, cum se împacă toate lucrurile astea. Dacă ne uităm fast forward în viitor, încă 10 ani, cu tehnologie suficientă pentru a face chestia asta, dacă îți iau de pe ceas pulsul și îți măsor inclusiv răspunsul de dopamină cumva, poate electrochimic, din transpirație, habar nu am, sau îți văd dilatarea pupilei, chestii de felul ăsta, din 2-3 surse de informație, crezi că aș putea să creez o poveste infinită care să țină pe cineva engaged acolo în povestea în metaversul ăla? Este tehnic probabil posibil, dar depinde foarte mult de attention span-ul persoanei. Cu cât consumăm mai multă dopamină, cu atât attention span-ul nostru devine mai... Dopamina ieftină. Da, dacă suntem tot timpul pe scroll, pe TikTok, pe astea, vrea să vedem what's the next. Dar atenția va fi, the attention span, cât de atenți putem să fim la un film. Și acum, dacă te uiți la un film 2 ore jumate, observi că la un moment dat trebuie să-l oprești și să te uiți la telefon. Da. Și dacă te uiți la un match, lumea se uită la match, dar se uită și pe telefon. Nu știu cum am reușit să opresc John Wick pentru asta. Da, attention span-ul devine tot mai mic. Și va fi tehnic posibil de a face o poveste la infinit, dar va fi foarte greu să menții atenția cuiva pentru o perioadă foarte lungă. Cu o singură excepție. Să fie povestea vieții tale. Ok. Pentru că dacă aș avea destulă tehnologie, aș putea să recreez povestea vieții mele niște tranzistori. Da. Adică aseară când udam colțul ăla de iarbă, mă uitam la firele alea de iarbă și mă gândeam, oare firele astea de iarbă există? Pentru că cu tehnologie suficientă peste 10 ani nu o să știu diferența. Și ce le face să existe? Care a fost răspunsul? Că le văd eu. Doar pentru că le vezi, le percepi cu un simț? Schrödinger, pisica, spanac la tavă. Observatorul, da? Este paradoxul, cum spune asta. Chestia că tu ești observatorul, tu vezi, tu faci realitatea. Și realitatea mea este realitatea mea. Adică pe mine mă fascinează că, spre exemplu, într-un anumit loc, cineva instalează un sistem de securitate, 10 ani mai târziu nu se activează niciodată. De ce? N-a trecut nimeni pe acolo. A existat locul ăla între timp? Deci există în mintea noastră un loc sau există în realitate? Care e diferența? Din ce am stat de vorbă cu Dragoș Cărneci, el spune așa că cu toții justificăm și creăm o anumită realitate. Că nu trăim într-o realitate obiectivă. Da. Da, adică nu facem altceva decât să justificăm la nesfârșit ceea ce credem că am văzut. Plus că mai e povestea cu gorila. Putea să treacă o gorilă prin spate pe acolo, că noi n-am fi văzut-o, că noi suntem atenți la chestia asta. Da, atenția selectivă. Da. Și că, iarăși, cum definești prezentul, cum definești timpul, sunt foarte multe chestii care, mai ales în ultimii 10 ani, în neuroștiințe, sunt transformate radical, se transformă fundamental știința asta, de pe care noi credeam că, spre exemplu, în creier ar exista centrul memoriei sau centrul, nu există centri. Sau că inteligența este doar în neuron. Nu, mai există ceva în creier, în care iarăși există inteligență și așa mai departe. Deci înțelegem că realitatea și felul în care percepem noi realitatea nu sunt reale. Da, este posibil este posibil un punct în viitor în care tot ce credem noi acum în podcastul ăsta și putem să ne întoarcem 30 de ani la podcastul ăsta și să vorbim despre fiecare chestie, să ascultăm, va fi probabil totul eronat sau toate belief-urile noastre despre care vorbim acum vor fi neplauzibile sau vom râde despre asta de cum gândeam noi acum. Deci este posibil să fie un punct în viitor în care tot ce spunem noi acum să fie corect astăzi, dar să fie diferit sau eronat în viitor.
Și indiferent ce părere avem noi despre chestia asta, să fie doar încă o etapă, încă o treaptă pe care călcăm către următorul moment, care să fie la fel de engaging în povestea vieților noastre, care rulează fără să streseze un procesor hipercuantic. De fapt, nu. Că a zis-o Michio Kaku, că dincolo de astea, dacă noi acum procesăm pe atomi, că asta este de fapt calculatorul cuantic, de ce ne oprește să ne ducem pe particule mai mici, să ne ducem pe electroni și pe protoni și pe neutroni și pe pozitroni sau cine știe ce quarci mai sunt pe acolo. Știi, să încep să programezi la un nivel subatomic și dintr-o dată explodează capacitatea de calcul dacă reușești să o faci să funcționeze tehnic și fizic. Practic, singura limitare a capacității de procesare este energia din univers. Și noi consumăm foarte puțină energie. Noi consumăm adică extrem, extrem de puțină energie. Și atunci, cu mai multă energie la problema asta, realitatea asta, pe cât de complexă ni se pare nouă, eu cred că este foarte ușor de randat de un sistem informatic. Este posibil, da. Și pe vine unul ca tine și îmi desenează niște fulgi de zăpadă în formă de inimioară. Dacă asta îți dorești. Păi nu, că este că îmi strică dopamina. Că îmi strică magia. Trebuie să fie realist, cum ai zis. Da, e destul de dificil să fii realist sau obiectiv în ziua de azi. Trebuie să fii foarte deschis la feedback, cred eu, din punctul meu de vedere. Dacă ai făcut ceva sau ai gândit într-un anumit fel, trebuie să fii și deschis la feedback care probabil nu este atât de plăcut despre ce ai zis. Partea de feedback este valabilă și la AI, dar și valabilă la a face produse mai bune sau work mai bun, să accepti partea de feedback, în care nu înseamnă neapărat că te uiți la toate comenturile care au venit pe un post de Instagram sau pe un YouTube, dar vrei să știi cum este percepută munca ta sau cum este percepută o lucrare de artă. Nu neapărat ca să o schimbi și să faci ce le place oamenilor, este doar să vezi cât de obiectiv sau să fii deschis să fii deschis la o părere obiectivă din afară, la cum ar vedea alții ce ai făcut tu. De ce mă interesează părerea celorlalți? Ca să nu rămânem într-un echo chamber în care credem doar noi că totul este bine și cum credem noi este absolut corect. Dar dacă poți să creezi un univers în care ai întotdeauna dreptate, de ce n-aș face asta? Păi asta se întâmplă acum. Cu cât dai mai multe like-uri la anumite lucruri care le vezi pe net, cu atât vei primi pe toate canalele mult mai multe confirmări din zona aia, pentru că algoritmurile cred că de asta ești interesat, vor să-ți ia atenția și îți servezi mai multe informații de genul ăsta care pot să fie adevărate, care nu pot să fie adevărate, dar dacă tu crezi ceva anume, vei primi mai mult, da. Și de fiecare dată când dăm un like sau dăm un share, mai ales pe Instagram, noi, de fapt, trenuim un algoritm. Exact ce ziceam, dacă ți iau pulsul, dilatația și chestiile astea, poți să te ține într-o poveste infinită, ceea ce face foarte bine TikTok. Da, te ține într-o poveste infinită în felul în care servește tipul de conținut care este cea mai apropiată de predicția care te-ar ține pe tine mai mult pe platformă. Metaforic, cum îl ține pe șoricel în rotiță. Posibil. Pentru că povestea poate fi infinită, dar tu nu ești infinit. Dar șoricelul se poate învârti până moare. Și șoricelul va prefera întotdeauna zahărul în locul heroinei sau cocainei. Deci nici nu trebuie să fie ceva... Trebuie doar să-i dai o doză constantă de ceva. De-aia nu cred că oamenii sunt atât de speciali încât să zică, exact cum ai zis tu, airplane mode. What? Nu, eu nu dau airplane mode, eu nu mă deconectez. Mai la oamenii tineri, îl ascultam pe un cercetător, ăsta care a scris Generația Anxioasă, Jonathan Haidt, care spunea că stă de vorbă cu foarte mulți oameni tineri care sunt sătui și frustrați de social media, dar spun că nu se pot deloga, pentru că altfel simt că e ca și cum sunt scoși din grup. Da, FOMO. Fac FOMO. Da. Și atunci toți acești algoritmi de care zici și tu
fac abuz de acest FOMO, de frica ta de a nu fi scos din grup, dar îți recrează o realitate falsă care nu prea are legătură cu realitatea, în timp ce îți dau iluzia că rămâi parte din grup. Exact. Și asta e povestea infinită de care vorbești. Da, de asta e important pentru copiii noștri și asta fac cu copilul meu, să învățăm să stingem sau să ne deconectăm. Dar să și fim deschiși la feedback sau la alte păreri din afara comfort zone-ului nostru. Să ieșim din zona de confort, în zona în care e călduț și dau un scroll pe Instagram 2 ore fără să mai mi-aduc aminte mâine ce am făcut. Dar încă o dată, de ce am nevoie să aud și părerile altora dacă pot să-mi creez o lume fără părerile altora? Cred că nu crești neapărat dacă stai doar în bula ta. Nu crești și nu te dezvolți neapărat într-o direcție constructivă. Eu numesc asta paradoxul fripturii. În Matrix e scena aia în care personajul ăla care îi trădează spune că e dor de friptură. Și zice, da, friptura e falsă, că e în Matrix. Zice, da, și ce gustoasă e? Pentru mine e reală când o bag în gură în Matrix. Știi faza din film ăla cu friptura? Nu mai știu faza cu friptura, nu, dar mi s-a făcut foame acum, că ai zis. Exact. Da. Dar există un personaj care îi trădează pentru că vrea să primească înapoi în Matrix, să fie reconectat la matrice și să mănânce friptură, să trăiască o viață confortabilă și zice, da, pentru mine aia pare reală când sunt acolo. Sunt oameni care sunt dispuși să renunțe la a crește, la libertate, la realitate, pentru ceva ce este realist, dar nu real. Realist, dar nu real. E foarte interesant, da. Sunt oameni care aleg varianta realistă, nu reală. Exact. Și cred că vor fi destui în continuare. Da, pentru că realitatea nu e tot timpul cea mai caldă temperatura apei. Câteodată realitatea poate să fie destul de rece și neinteresantă. Îmi zicea Irina că după ce se întoarce din Bali, unde a stat 6 luni, prima oară când ajunge acasă la Cluj, prima oară se simte un pic deprimată. O perioadă, până se reajustează la acasă. Că acolo în Bali tot timpul e călduț, e plăcut, e totul la îndemână. Da, ai plaja, nivelul de stimulare e mult mai mare probabil decât într-o zonă în care e destul de liniște și... E liniște și la Bali, da. E liniște la Bali. Și atunci cum faci să alegi Clujul în loc de Bali? Cum faci să alegi realitatea în loc de metavers? Cum faci să alegi să crești în loc să fii confortabil într-un mediu care te poate ține în povestea infinită până mori? Cred că curiozitatea și avea curiozitatea de a călători, de a cunoaște persoane noi și de a cunoaște persoane din afara industriei noastre. E unul dintre aspectele care te fac un pic mai realist. Mie mi-a plăcut să trăiesc în diferite țări. Am trăit în România, în Germania, acum trăiesc în State. De fiecare de când trăiești cu adevărat în altă țară, îți schimbi un pic punctul de vedere. Ok. Și cred că asta ajută foarte mult să trăiești, să ieși din comfort zone-ul tău și să intri într-o țară în care trebuie să te readaptezi. Da. Te vezi întorcându-te? Da, văd așa New York ca un hub, dar voi fi mai des în România, voi fi mai des în Orient, în Middle East. Voi fi mai des în Europa de Vest, deci nu știu. Dintre toate versiunile realității în care poți alegi să trăiești, că tu ești unul din oamenii care pot să aleagă să trăiască oriunde. Următorii 10 ani, care crezi că e the place, în afară de Neom? Ți-ar plăcea să trăiești în Neom? Da, mi se pare destul de interesant pentru că planurile care le au și e mai mult de mindset. Vreau să-l cresc pe fiul meu într-o comunitate în care oamenii sunt deschiși, sunt progresivi, sunt open-minded, în care este foarte mult optimism, în care, da, putem să facem, este la ordinea zilei. Și asta, din locurile în care am fost, am văzut recent doar în Middle East că se întâmplă. O idee, în fiecare zi se gândesc cum putem să facem, să îmbunătățim un pic viața mai mult. Cum putem să facem încă un parc sau cum putem să eliminăm mașinile, cum putem să eliminăm traficul, cum putem să facem un oraș în care nu există mașini. Nimeni
nu se gândește la chestia asta acum decât acolo. Ba Și da, eu asta- mă gândesc, dar n-am resurse. Da, îți trebuie mai mult decât resurse, îți trebuie un drive și o motivație foarte clară Așa e. de ce ai face asta și îți trebuie foarte mulți oameni care cred în asta, Și care își doresc același care lucru. își doresc Așa e. același lucru. Și când ai mindset-ul ăsta de can do and everything is possible, dincolo de bani, automat trăiești într-o societate mai pozitivă, mai fericită. Acum doar cred că în campul de NEOM, de nu știu câți oameni trăiesc acum, doar lumea care lucrează pentru NEOM, am auzit că erau 170 de femei însărcinate din partea de birouri și toată lumea care lucrează pentru proiectul ăsta. Ceea ce înseamnă că mulți oameni s-au mutat acolo, lucrează pentru Și văd NEOM viitorul și au totuși școli foarte bune și văd totuși un viitor și în faza în care este acum proiectul de a Da. trăi acolo. Și mi se pare fantastic lucrul ăsta, mi se pare pozitiv și optimist. Poate reușim să facem mai așa aici. Da. E posibil să facem asta și aici. Poate ne mai povestești tu cum au făcut și furăm un pic de meserie. Da, mă duc și încerc să aflu mai multe. Bine, hai că nu te mai țin. Mulțumesc mult pentru conversație. Mulțumesc, George. Sper că nu ne-am dus prea mult în bălării, dar cred că, încă o dată, un om care nu programează, care nu este în inteligență artificială, unul ca tine, cred că are cheile unui astfel de viitor. Pentru că, încă o dată, este totul despre percepție, despre ceea ce văd, despre ceea ce înțeleg, despre ceea ce consider că este cu adevărat uman. Lucrurile la care mă uit. Planta pe care o ud, chestii de genul ăsta. Încă o dată mulțumesc. Le mulțumesc celor care ne-au urmărit. Sper că vi s-a părut măcar un pic interesantă conversația asta. Mie mi-a plăcut. E una dintre conversațiile de colecție pe care o să o pun acolo undeva deoparte. Încă o dată m-aș bucura să te vedem mai des și până data viitoare veniți voi la comentarii și întrebați-l ce nu ați aflat. Sunt sigur că o să se uite acum, că nu dă prea des interviuri. Dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă nu ați făcut-o deja, iar până data viitoare să vă fie numai bine.